Oamenii maturi nu pricep singur nimic. Niciodată. Și e obositor pentru copii să le tot dea într-una lămuriri. Eu am învățat să conduc avioane. Am zburat mai pretutindeni în lume. Odată am rămas în pană prin pustiul Saharii. Mi se stricase ceva la motor. Și cum nu luasem cu mine nici mecanic, nici călători, mă pregăteam să încerc de unul singur să duc la bun sfârșit o reparație anevoioasă. Apă de băut, abia dacă mai aveam pentru 8 zile. În prima noapte, deci, am dormit acolo, pe nisip, la mii de leghe depărtare de orice așezare omenească. Eram mai singur chiar decât e naufragiatul pe o plută în mijlocul oceanului. Așa că vă închipuiți uimirea mea când, deodată, înrevărsat de zori, m-am pomenit că mă trezește un glăscior ciudat. Te rog, desenează-mi o oaie. Cum? Desenează-mi o oaie. Am sărit în picioare ca lovit de trăsnet. M-am frecat bine la ochi. Am privit culoarea mintei și am văzut un omuleț cu totul nemaipomenit, care mă scruta cu gravitate. Nu uitați că mă aflam la mii de leghe depărtare de orice tărâm locuit. Or, omulețul meu nu părea a fi nici rătăcit, nici mort de oboseală, nici mort de foame, nici mort de frică. Nu avea deloc înfățișarea unui copil pierdut în inima pustiului, la mii de leghe depărtare de orice tărâm locuit. Când, în sfârșit, am fost în stare să vorbesc, l-am întrebat. Bine, dar ce cauți tu aici? Te rog, desenează-mi o oaie. Nu mă pricep să desenez. Nu-i nimic. Desenează-mi o oaie. Nu, aceasta e foarte bolnavă. Fă-mi alta. Numai că, vezi și tu, aceasta nu e o oaie, e berbec, are coarne. Nu. Ia. Aceasta e prea bătrână. Eu vreau o oaie care să trăiască mult. Atunci, pierzându-mi răbdare, deoarece mă zoream să mă apuc de demontatul motorului, i-am făcut la repezeală un alt desen. O ladă cu câteva găuri. Aceasta e lada. Oaia care îți trebuie ție se află înăuntru. Chiar așa mi-o și doream. Crezi că oaia aceasta are nevoie de multă iarbă? De ce mă întrebi? Pentru că la mine acasă este loc puțin. Nu-i greșit, îi va ajunge. Ți-am dat o oaie mititică. Nu chiar atât de mică. Ia te uită. A adormit. Așa l-am cunoscut eu pe micul prinț. Mi-a trebuit un timp îndelungat până că se pot pricepe dincotro venea. Micul prinț, care îmi punea o mulțime de întrebări, părea că niciodată nu le audi pe ale mele. Dincotro fii tu, prichindelule. Unde e acasă la tine? Unde vrei tu să-mi duci oaia? E bine că mi-ai dat și o ladă. Așa va avea și ea o casă peste noapte. Sigur că da. Și dacă ești cu minte, am să-ți dau și o funie ca să o legi în timpul zilei. Și un țăruș. Să o leg? Ce idee năstrușnică! Păi dacă nu o legi, se duce cine știe unde și se pierde. Și unde ai vrea să se ducă? Oriunde. Da, drept înainte. Nu-i nimic. La mine acasă e atât de puțin loc. Drept înainte, nu poți merge prea departe. Aflasem că micul prinț vine de pe o altă planetă. Acum am mai aflat încă un lucru foarte însemnat, anume că planeta lui de baștină abia de întrecea mărimea unei case, ceea ce nu prea avea cum să mă mire. Știam bine că în afară de marele planete ca Pământul, Jupiter, Marte, Venus, cărora li s-a dat câte un nume, pe lume se mai află o puzderie de planete atât de mici, încât numai a nevoie le poți zări cu telescopul. Am motive temenice să cred că planeta de pe care venea micul prinț era un asteroid.
așa că oile mănâncă pomișori? Da, e adevărat. Aha, îmi pare bine. Asta înseamnă că mănâncă și baobabi. Baobabii nu sunt pomișori, ci niște arbori cât bisericile de mari. Baobabii, înainte de a crește mari, încep prin a fi mici. Chiar așa, da. De ce vrei tu ca oile să mănânce puieți de baobabi? Pe planeta mea se găsesc ca pe toate planetele și ierburi bune și ierburele. Dacă e vorba despre un fier de ridiche sau de trandafir, îl poți lăsa să crească în voia lui. Dar dacă e vorba despre o plantă rea, trebuie să o smulgi numai decât, chiar din clipa când ai descoperit-o. Ori pe planeta mea se află niște semințe îngrozitoare, semințele de baobab. Pământul planetei e plin de ele. Vezi? De un baobab, dacă prinzi de veste prea târziu, nu te mai poți descotorosi niciodată. Năpădește întreaga planetă, o străpunge cu rădăcinile. Și dacă planeta este prea mică? Și dacă baobabii sunt prea mulți, o fac să sară în aer. Și tu ce poți face? Asta e ceva ce ține de disciplină. După ce te-ai dichisit de dimineață, trebuie să dichisești cu grijă și planeta. Trebuie să te străduiești să smulgi întotdeauna baobabii de îndată ce îi deosebești de copăcei de trandafir cu care se aseamănă mult când sunt foarte tineri. E o treabă foarte plicticoasă, dar foarte ușoară. Ascultă, o oaie dacă mănâncă pomișori, mănâncă și florile? Oaia mănâncă tot ce nimerește. Chiar și florile cu spini? Da, chiar și florile cu spini. Atunci, spinii la ce folosesc? Spinii nu folosesc la nimic, sunt o curată răutate din partea florilor. Vai, nu te cred. Florile splăpânde, sunt neștiutoare. Își fac și ele curaj cum pot. Se cred grozave cu spinilor. Și tu crezi că florile... Deloc, nu cred nimic. Ți-am spus și mi-a trecut prin minte. Dar nu vezi că sunt necăjit din pricina bulonului? Eu nu mă îndeletnicesc cu treburi serioase. Vorbești întocmai ca oamenii mari. Toate le încurci, toate le amesteci. De milioane de ani florile își făuresc spini. Cu toate acestea, oile de milioane de ani mănâncă florile. Și oare nu e lucru serios când vrei să înțelegi de ce își dau ele atâta osteneală să-și făurească niște spini care nu le folosesc la nimic? Nu e importantă bătălia dintre oi și flori? Nu e ea mai serioasă și mai importantă decât socotelile unui oarecare domn gras și roșcovan? Și dacă undeva, eu știu, o floare care n-are seamăn pe lume și care nu trăiește decât numai pe planeta mea, și dacă într-o bună dimineață oaie mititică e în stare să o nimicească așa, dintr-o lovitură, fără să-și dea seama de ceea ce face, nici acesta nu e un lucru important. Când cineva a întrăcit o floare, cum numai una singură se află în milioanele și milioanele de stele, lucrul acesta e de ajuns pentru ca el, privindu-le, să fie fericit. Floarea mea, își spune el, e undeva acolo. Dar dacă oaia îi mănâncă floarea, pentru el atunci e ca și cum, dintr-o dată, toate stelele s-ar stinge. Și nici asta nu e important. N-am mai putut rosti niciun cuvânt. Se așternuse noapte. Eu îmi lăsasem scurile deoparte. Puțin nu mai păsa acum de ciocan, de bulon, de sete și de moarte. Pe o stea, pe o planetă, pe planeta mea, Pământul, se afla un prinț micuț care trebuia alinat. L-am luat în brațe, l-am legănat, am vorbit cu el. Nu prea știam ce să-i spun. Mă simțeam tare neîndemânatic. Aveam în scurtă vreme să cunosc această floare mai bine. Pe planeta micului prinț crescuseră dintotdeauna flori ca toate florile. Aceasta însă încolțise într-o zi dintr-o sămânță adusă de nu știu unde, iar micul prinț luase seama foarte îndeaproape la creșterea mlădiței celei noi, care nu semăna cu celelalte mlădițe. Floarea își alegea culorile cu grijă. Se îmbrăca pendelete, potrivindu-și petalele una câte una.
Nu voia să se înfățișeze mototolite ca magii. Nu voia să se arate decât în deplina strălucire a frumuseții sale. Căteala ei cea tainică ținuse astfel zile și zile de-a rândul. Și iată că, într-o dimineață, chiar la răsăritul soarelui, s-a ivit și dumneavoastră. Vai, abia m-am trezit. Te rog să mă ierți. N-am apucat nici să mă pieptă. Cât sunteți de frumoasă. Nu-i așa? Și m-am născut odată cu soarele. Mi se pare că e ora micului dejun. De avea bunătatea să te gândești și la mine. Imediat. Iată o stropitoare cu apă proaspătă. Am și 4 spini. N-au decât să poftească tigrii cu ghearele lor. Pe planeta mea nu sunt tigri. Și apoi, tigrii nu mănâncă iarbă. Eu nu sunt iarbă. Te rog să mă ierți. N-am nicio frică de tigri, dar mi-e groază de curent. N-ai cumva un paravan? Să mă acoperi seara cu un clopot de sticlă. E foarte frig aici la dumneata. Ești rău așezat. Acolo de unde viu eu, Aici însă s-a oprit. I-a venit să închip de sămânță. Nu avea de unde să știe cum era pe alte tărâmuri. Rușinată că se dăduse de gol cu o minciună orzită atât de stângaci, a toșit de câteva ori ca să arunce vina pe mine. Astfel, în ciuda bunăvoinței și a iubirii mele, mi-am pierdut curând încrederea în ea. Am pus preț pe niște vorbe fără de însemnătate și am ajuns foarte nefericit. Nu trebuia să-mi pun mintea cu ea. Nu trebuie să spui niciodată mintea cu florile. Trebuie doar să le privești și să le miroși. Floarea mea îmi milesma planeta, însă eu nu am știut să mă bucur de lucrul acesta. Povestea aceea cu tigrii care m-a necăjit atât de mult trebuia de fapt să mă înduioșeze. N-am fost în stare să pricep nimic atunci. Trebuia să o judec după fapte, nu după vorbe. Mireasa ei mă îmbăta și mă însenina. N-ar fi trebuit să fug de acasă niciodată. Trebuia ca, dincolo de bietele ei și de tlicuri, să-i presimt tuioșia. Florile sunt atât de ciudate, dar eram prea tânăr ca să știu cum să o iubesc. Și într-o dimineață am fugit de acasă. Rămâi cu bine. Rămâi cu bine. Am fost o proastă. Îți cer iertare. Încearcă să fii fericit. Ce blândă ești astăzi. Ei bine, da, te iubesc. Tu n-ai știut nimic din vina mea. Asta n-are nicio importanță. Dar și tu ai fost la fel de prost ca mine. Încearcă să fii fericit. Lasă clopotul de sticlă în pace. Nu mai am nevoie de el. Bine, dar vântul... Nu sunt chiar atât de răcită. Aerul proaspăt al nopții are să-mi priască. Eu sunt o floare. Și micul prinț a plecat. Până a ajunge pe pământ a trecut pe alte 6 planete, unde a întâlnit un rege ca toți regii, un vanitos ca toți vanitoșii, un bețiv ca toți bețivii, un businessman ca toți businessmenii, un lampagiu ca toți lampagii, un geograf ca toți geografii. Cea de-a 7-a planetă a fost, prin urmare, Pământul. Când ajunse aici, micul prinț se miră foarte mult că nu vedea pe nimeni. Tocmai început să se teamă ca nu cumva să fi greșit planeta, când un inel de culoare al lunii se mișcă pe nisip. Era un șarpe. Bună seara! Bună seara! Pe ce planetă am căzut? Pe pământ, în Africa. Asta zic că nu se află nimeni pe pământ. Aici e pustiul. În pustiuri nu e nimeni. Pământul e mare. De ce te uiți spre cer? Mă întreb dacă nu cumva stelele sunt luminate numai pentru că astfel fiecare, cândva, să o poată regăsi pe a lui.
Privește la planeta mea. E chiar deasupra noastră. Dar cât e de departe. E frumoasă. Ce cauți tu pe aici? Am niște necazuri cu o floare. Unde sunt oamenii? Te simți cam singur în pustiu. Singur te simți și printre oameni. Ești un animal ciudat, subțire ca un deget. Sunt însă puternic, mai puternic decât degetul unui rege. Prea puternic nu ești. N-ai nici măcar labe. Nici măcar nu poți călători. Aș putea să te duc mai departe decât o corabie. Pe acela pe care îl ating, îl redau pământului din care a ieșit. Tu însă ești neprihănit și vii de pe o stea. Mi-e milă de tine. Ești atât de plăpând pe pământul acesta de granit. Aș putea să te ajut într-o zi, dacă ți-ar părea prea rău după planeta ta. Aș putea. Oh, am înțeles prea bine. Dar de ce vorbești mereu în enigme? Eu le dezleg pe toate. Și tăcură amândoi. Micul prinț străbătu pustiul mai departe. Iată însă că veni și clipa când, după ce umblă o vreme îndelungată prin nisip, pe stânci și prin zăpezi, micul prinț, într-un sfârșit, descoperi un drum. Iar drumurile toate duc spre oameni. Se afla într-o grădină de trandafiri înfloriți. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Cine sunteți voi? Noi suntem trandafiri! Noi suntem trandafiri! Vai, sunt foarte nefericit. Floarea mea mi-a povestit că ea este în univers singura în felul ei. Și iată că se mai află 5.000. Toate semănând cu ea, într-o singură grădină. Tare s-ar mai socoti jignită dacă ar vedea una ca asta. Nu s-ar mai opri din tuse și s-ar preface chiar că moare ca să scape de rușine. Iar eu aș fi desigur nevoit să mă prefac o îngrijesc, pentru că altminteri, ca să mă înduioșeze și pe mine, s-ar lăsa să moară cu adevărat. Mă credeam înavuțit cu o floare fără seamăn și iată că n-am decât o floare de rând. Cu asta nu prea sunt un mare prinț. Și culcat pe iarbă, plânse. Chiar atunci sosi și vulpea. Bună ziua! Bună ziua! Cine ești tu? Ești tare frumoasă. Sunt o vulpe. Vino să te joci cu mine. Sunt atât de trist. Nu pot să mă joc cu tine. Nu sunt îmblânzită. Iartă-mă. Ce înseamnă a îmblânzi? Nu ești de prin părțile locului. Ce cauți pe aici? Caut oamenii. Ce înseamnă a îmblânzi? Oamenii au puști și vânează. E foarte neplăcut. Mai cresc și găini. E singurul folos de pe urma lor. Cauți găini? Nu, caut prieteni. Ce înseamnă a îmblânzi? E un lucru care prea mult e dat uitării. Înseamnă a-ți crea legături. A-ți crea legături? Desigur. Tu nu ești încă pentru mine decât un băiețaș. Ai doma cu 100.000 de alți băiețași. Iar eu nu am nevoie de tine. Și nici tu nu ai nevoie de mine. Eu nu sunt pentru tine decât o vulpe. Ai doma cu 100.000 de alte vulpi. Dar dacă tu mă îmblânzești, vom avea nevoie unul de altul. Tu vei fi pentru mine fără seamăn în lume. Eu voi fi pentru tine fără seamăn în lume. Încep să înțeleg. E undeva o floare? Mi se pare că m-am blânzit. Se prea poate. Pe pământ întâlnești tot soiul de lucruri. Dar nu e pe pământ. Pe altă planetă? Da? Pe planeta aceea sunt vânători? Nu. Interesant. Dar găini? Nici.
Nimic nu e desăvârșit. Viața mea e veșnic aceeași. Eu vânez găinile, pe mine mă vânează oamenii. Toate găinile se aseamănă între ele și toți oamenii se aseamănă între ei. Așa că mă cam plictisesc. Dar dacă tu mă îmblânzești, viața mi se va însenina. Voi cunoaște sunetul unor pași deosebit de al tuturora. Pașii altora mă fac să intru sub pământ. Al tău mă va chema din vizuină ca o melodie. Și apoi privește. Vezi tu acolo lanurile de grâu? Eu nu mănânc pâine. Mie grâul nu mi-e de folos. Lanurile de grâu mie nu mi-aduc aminte de nimic. Și asta e trist. Tu ai însă părul de culoarea aurului. Va fi de aceea minunat când tu mă vei fi îmblânzit. Grâul, auriu și el, îmi va aminti de tine și îmi va fi nespus de dragă murmurarea vântului prin grâu. Te rog, îmblânzește-mă. Bucuros, numai că nu prea am timp. Am de căutat prieteni și o mulțime de lucruri de cunoscut. Nu cunoaștem decât ceea ce îmblânzim. Dacă vrei să ai un prieten, îmblânzește-mă. Ce trebuie să fac? Trebuie să ai foarte multă răbdare. La început te vei așeza ceva mai departe de mine. Uite așa, în iarbă. Eu te voi privi cu coada ochiului, iar tu nu vei rosti niciun cuvânt. Însă vei putea pe zi ce trece să te așezi din ce în ce mai aproape de mine. Dacă tu, de pildă, vii la ora 4 după amiază, eu încă de la ora 3 voi începe să fiu fericită. Pe măsură ce vremea va trece, mă voi simți și mai fericită. La ora 4 mă va cuprinde o frământare și o neliniște. Voi descoperi cât prețuiește fericirea. Dar dacă vii la voia întâmplării, eu niciodată nu voi ști la care ceas să-mi împodobesc sufletul. Astfel, micul prinț îmblânzi vulpea. Dar într-o zi veni și ora despărțirii. Vai, am să plâng. Din vina ta. Eu nu-ți voiam nici de cum răul, ci tu ai vrut să te îmblânzesc. Așa e, Dar ai să plângi. așa e. Atunci nu dobândești nimic din asta. Ba dobândesc, datorită culorii grâului. Du-te să mai vezi odată trandafirii. Vei descoperi că floarea ta nu are seamăn în lume. Întoarce-te apoi la mine ca să-ți iei rămas bun. Iar eu îți voi dărui o taină. Micul prinț se duse să mai vadă odată trandafirii. Voi nu semănați de fel cu floarea mea. Voi încă nu sunteți nimic. Pe voi nimeni nu v-a îmblânzit și nici voi n-ați îmblânzit pe nimeni. Sunteți așa cum era și vulpea mea. Nu era decât o vulpe, idoma cu altele 100.000. Eu însă mi-am făcut din ea un prieten, iar acum ea nu are seamăn în lume. Voi sunteți frumoase, dar în zadar. Nimeni n-ar avea de ce să moară pentru voi. Despre floarea mea, firește, un trecător de rând ar putea să creadă că e asemenea vouă. Ea însă e mai de preț decât voi toate la oaltă, fiindcă pe ea am udat-o eu cu stropitoarea, fiindcă pe ea am adăpostit-o eu sub clopotul de sticlă, fiindcă pe ea am ocrotit-o eu cu paravanul, fiindcă pe ea am ascultat-o eu cum plângea, ori cum se lăuda, ori câteodată chiar și cum tăcea, fiindcă ea e floarea mea. Și se duse înapoi la vulpe. Rămâi cu bine. Te duc cu bine. Iată care-i taina mea. E foarte simplu. Limpede, nu vezi decât cu inima. Ochii nu pot să pătrundă în miezul lucrurilor. Ochii nu pot să pătrundă în miezul lucrurilor. Numai timpul cheltuit cu floarea ta face ca ea să fie atât de prețioasă.
Numai timpul cheltuit cu floarea mea face ca ea să fie atât de prețioasă. Nu trebuie să uiți. Devii răspunzător de apururi pentru ceea ce ai îmblânzit. Tu ești răspunzător de floarea ta. Eu sunt răspunzător de floarea mea. Mă găseam în cea de-a 8-a zi de când rămăsesem în pană prin pustiu. Stelele sunt frumoase datorită unei flori pe care nimeni nu o vede. Știi, când am căzut eu pe pământ, mâine e un an de atunci, am căzut pe aici, pe aproape. Nu din întâmplare așa, dar în dimineața când te-am cunoscut acum 8 zile, te plimbai așa de unul singur la mii de leghi depărtare de orice așezare omenească. Te întorceai la locul căderii. Poate fiindcă se împlinește anul? Ai mi teamă. Acum trebuie să lucrezi. Trebuie să te întorci la mașina ta. Eu te aștept aici. Vino înapoi mâine seară. În preajmă se aflau ruinile unui vechi zid de piatră. A doua zi spre seară, pe când mă înapoiam de la treburile mele, l-am zărit încă de departe pe micul meu prinț. Așa e cum îți spun eu. Cum adică? Nu ți-aduce aminte? Nu-i nici de cum aici. Astăzi și aici. Tu nu știi. Ba da, aceasta e ziua, dar locul nu e aici. Ai să vezi unde încep urmele mele pe nisip. N-ai decât să mă aștepți acolo. Am să viu la noapte. Bine. Ai un venin bun? Ești sigur că n-ai să mă faci să sufăr multă vreme? Sigur. Acum du-te. Vreau să cobor. Ce năzbâtie mai e și asta. Acum am stai de vorbă și cu șerpii? Mă bucur că ai descoperit ce-i trebuia mașinii tale. Vei putea să te întorci acasă. Tu de unde știi? Astăzi mă întorc și eu acasă. E mult mai departe. E mult mai greu. Am cu mine oaia și lada pentru oaie și botnița. Ți-a fost frică, puișor? Diseară o să-mi fie și mai frică. Puișor, mai vreau să te aud râzând. La noapte e un an. Steaua mea se va afla atunci chiar deasupra locului unde am căzut anul trecut. Nu e așa, puișor? Că nu-i decât un vis urât povestea ta cu șarpele și cu întâlnirea și cu steaua. Lucrul cel mai prețios rămâne nevăzut. Desigur. La fel e și cu floarea. Dacă te-ai îndrăgostit de o floare care se găsește pe o stea, ți drag noaptea să te uiți pe cer. Toate stelele sunt înflorite. Desigur. Te vei uita la stele noaptea. La mine acasă nu e prea întins ca să-ți arăt unde se află steaua mea. E mai bine așa. Pentru tine, oricare dintre stele va fi steaua mea, așa încât te vei uita cu drag la toate stelele. Toate vor fi prietene cu tine. Și apoi aș vrea să-ți fac un dar. Puișor, puișor. Îmi place când aud râsul tău. Chiar el va fi și darul meu. Ce vrei să spui? Stelele nu sunt la fel pentru toți oamenii. Pentru unii, cei care călătoresc, stelele sunt călăuze. Pentru alții, sunt numai niște luminițe. Savanții văd în ele doar probleme. Însă toate stelele acestea nu au grai. Numai pentru tine stelele vor fi ca pentru nimeni altul. Ce vrei să spui? Noaptea, când te vei uita pe cer, fiindcă eu voi locui pe una dintre ele, fiindcă pe una dintre ele eu voi râde, atunci va fi pentru tine ca și când ar râde toate stelele. Tu singur vei avea
tu singur, stele care știu să râdă. Iar după ce-ți va fi trecut durerea întotdeauna trece, vei fi fericit că m-ai cunoscut. Vom fi de-a pururi prieteni. Îți va fi dor să râdem împreună. Și vei deschide uneori fereastra, așa, numai de drag. Iar prietenii tăi se vor mira văzându-te că râzi de câte ori te uiți la cer. Atunci tu le vei spune: da, întotdeauna stelele mă fac să râd. Iar ei te vor crede nebun. Va însemna că ți-am jucat un reng grozav. Va fi întocmai ca și când în loc de stele ți-aș fi dăruit o sumedenie de clopoței ce știu să râdă. Va fi atât de frumos. Tu vei avea 500 de milioane de clopoței. Știi, floarea mea, eu sunt răspunzător de ea. Și atât de plăpândă și atât de neștiutoare. Nu are decât 4 spini, o nimica toată ca să se apere. Eu sunt răspunzător de ea. Pe urmă, n-a mai fost nimic decât o fulgerare galbenă pe lângă glezna lui. A rămas o clipă nemișcat. N-a țipat. S-a prăbușit încet. De atunci au trecut mulți ani. Mi-e drag noaptea să ascult stelele. E ca și cum 500 de milioane de clopoței. Dacă într-o zi veți călători prin Africa, în pustiu, și dacă veți ajunge să treceți și pe acolo, pe unde s-au întâmplat toate aceste lucruri, vă rog din suflet, nu vă grăbiți. Zăboviți puțin în dreptul stelei. Atunci, dacă vine la voi un copil, dacă râde, dacă are păr de aur, dacă nu răspunde când e întrebat, veți ghici desigur cine e. Fiți buni atunci. Nu mă lăsați să fiu atât de trist. Scrieți-mi de îndată ce s-a întors.